glume, eu îl jucam pe Mircea Basarab și aveam de spus o replică. Jurământul ce aseară l-ați ținut împotriva Vlaicului, îl veți ține și împotriva Lațcului. Și eu spun, jurământul ce aseară l-ați ținut împotriva Lațcului, îl veți ține împotriva Laicului. Și toți boierii erau cu spatele la public, eu eram cu fața, au început să râdă și eu râdeau din gros, așa se scutura scena. Și eu, ca să trec peste acest moment, aveam de spus, haidem dar! Și zic, haidem dam! Și s-a tras cortina. Nu s-a mai putut juca. Da. Astea sunt de ale teatrului în spatele cortinei, frumoase amintiri. Da. Dar trebuie să vă mai amintesc un lucru. Între timp am cochetat cu pedagogia. La Botoșani am fost profesor la Școala Populară de Artă, unde am avut-o printre altele elevă pe celebra cântăreață de muzică populară Daniela Condurache. Da, Daniela Condurache a fost eleva ta la Școala Populară de Artă. A fost eleva mea, da, și la Sibiu am fost la fel profesor și la Școala Populară de Artă și la Casa Pionerilor. La Școala Populară de Artă am avut o elevă pe sora actualului rege al romilor. Ia uite, deci de pe atunci exista... Da, da. Ea venea la școală în fustele ei țigănești și directorul școlii îmi spune, băi, Nae, te rog frumos, nu mai primi pe Luminița Cioabă. Nu mai primi Luminița, da, scriitoare, o tipă interesantă, cultivată. Nu mai primi în fustele astea la școală, în fustele astea. Și ea zice, da, nicio problemă, domn profesor. Își sufleca fusta, își trăgea blugi și venea în blugi la școală. Când pleca, își dădea înapoi. Deci ți-ai descoperit și acest talent, această vocație. Această vocație. Și la Casa Pionierilor am avut un Sibiu. Da. Acum am ajuns într-un punct, cum să-ți spun, care de mult te pândesc și aș fi vrut să aflu lucruri de la tine, dragă Nae. Un actor român care a terminat Institutul de Artă Teatrală și Cinematografică din București, care a mers la Botoșani, care a jucat roluri, care a mers la Sibiu și a jucat o sumedenie de roluri. Dintr-o dată vine în București. Unde anume? La Teatrul Evreiesc. Deci Teatrul Evreiesc de Hai să spun un lucru. Mama mea vorbea limba Idiș. Mie îmi suna limba Idiș. Cum ți-a venit în cap o asemenea... Eu aveam colegi la Iași, jumătate din clasă erau evrei. Pe vremea aceea se făcea limba Idiș pentru cei de naționalitate mozaică. Aveau cursuri de limba Idiș și mă trimiteau pe mine la limba Idiș. Zic, dar ce-mi dai ca să... Îți dau 5 lei. 5 lei era un bilet la film. Și zic, ce trebuie să spun acolo? Spui numai prezent. Și mă duceam la orele de limba Idiș. Întâmplător am venit la Teatrul Evreiesc. Deci nu știai nicio babă de Idiș? Habar n-aveam. Deci un român care a aterizat la Teatrul Evreiesc de stat? Un creștin. Un creștin. Că românii erau toți. Da. Chiar așa? Băi, nu, românii, actorii și evrei sunt tot români, nu de... Sigur, de naționalitate. Da. Dar tu erai chiar... Am dat concurs la Teatrul Evreiesc cu o poezie în limba Idiș, pe care cred că am stâlcit-o. Nu știu cum de m-au luat. Se intra foarte greu în București. Nu erau locuri la București și am dat concurs, am intrat. Deci a fost un mic compromis ca să poți să ajungi. Da, eu așa am zis că va fi un unui teatru bucureștean. Sigur, eu așa am zis că crezând că va fi un lucru provizoriu, temporar. Am intrat la Teatrul Evreiesc, am jucat rolul unui bătrân, tatăl lui Rudi Rosenfeld, jucam într-un spectacol. Am aici niște fotografii. Da. Și am uitat textul, pentru că eu învățam textul pe din afară. Papagalicește, așa? Sigur nu știai o babă? Habar n-aveam, nici nu știam ce spun. Că, sigur că aveam și traducerea, dar eu îl învățam mecanic rolul. Și intru în scenă, spun prima replică, la a doua o uit. Mi s-a părut că a trecut o veșnicie.
Am mai spus și a treia, a cincea iar am uitat-o, mi-am adus aminte. A doua zi se dădea concurs la un alt teatru în București, m-am dus și am dat concurs. Și am intrat și acolo, dar din fericire sau din păcate, fostul director Franz Auerbach nu mi-a dat drumul să plec de la ei. Mi-a spus, dragul meu, nu te-am adus eu aici. Deci aceeași figură. Sigur. Ai Stai venit, ai dat ani examen? La mine. Am și am înțeles. făcut foarte bine, pentru că teatrul la care am dat concurs s-a mutat la Giurgiu. Era Teatrul Ion Vasilescu. Aha, deci acolo intrasei. Și vreau să vă spun că nu-mi pare rău că că am rămas la... Deci ai rămas la Teatru Evreiesc am rămas din momentul în care ai de dat... 30 de ani. Deci tu și acum ești 1982 angajat al Teatrului Teatrului Evreiesc de Stat din București. Da. Ce poți să ne spui despre acest teatru? Știi ceva de istoria lui? Dacă ai stat atâția ani, ești de atâția ani Sigur acolo. că știu. După câte știu eu, are Evreiesc, 130 de ani teatrul ăsta. Peste 130 Peste de ani. 130 de ani. Peste 130 Mai există de ani. vreun teatru asemănător în România? Nu. În România a fost la Iași, nu. mi se A fost pare, la parcă Iași, mi-ai s-a spus tu. desființat în 1964, s-a desființat în momentul când am intrat eu, anul în care am intrat eu la Teatrul Național din Iași. Atunci s-a desființat Teatrul din Iași. Nu știu motivele pentru care, cred că nu mai erau spectatori. Spectator. Bănuiesc că din cauza asta s-a Și spunem desființat. totuși, uite, Teatrul Evreiesc de Stat a rezistat până în zilele noastre, există, Are o tradiție. Să are știți o că trupă, are o tradiție. Teatrul Evreiesc a luat ființă pe aceste meleaguri. La Iași, 1876, Avram Goldfaden a înființat teatrul la Iași. Da. Și acest teatru... Eminescu a scris despre trupa de actori de la Teatrul Evreiesc din Iași. Da. Dar să revenim la Teatrul Evreiesc din București. Da, spune. Spune-mi, te rog, el rezistă și astăzi, are o trupă serioasă, are un repertoriu variat. Este un teatru... Vreau să vă spun că mai sunt trupe de teatru evreiesc în lume, mai există, dar trupe stabile, trupe care să joace un repertoriu clasic, un repertoriu contemporan, un repertoriu... Noi putem juca orice gen de spectacol, de aia suntem începând și de la foarte muzicaluri până de la muzicaluri, sigur că așa a început teatrul comedii, evreiesc, opere serioase, am văzut acolo în repertoriul vostru. Dar spune-mi, te rog frumos, în Europa mai există un În Europa mai există teatru? un teatru de stat, subvenționat de stat, numai în Polonia. Aha, la Varșovia. Da. Și noi vorbim limba Yiddish. Eu acum am învățat limba Yiddish. Dar spune-mi, ce se întâmplă cu această limbă Yiddish? Pentru că ea nu este limba pe care o vorbesc evreii în Israel, nu-i așa? Nu, limba Yiddish este limba diasporei. A celor care trăiesc. Diaspora se referă doar la poporul evreu. Este foarte... Nu e bine să folosim diaspora pentru poporul român, pentru cei care trăiesc. Diaspora se referă numai la evrei, cei din afara Israelului. Interesant, da. Da. Și am înțeles că este un fel de... Este un Mitteldeutsch, e o germană medievală, are un bagaj de cuvinte din limba germană medievală, Mitteldeutsch, și din ebraica veche. Deci cineva care cunoaște bine limba germană s-ar descurca chipurile mai ușor în Yiddish. Foarte, foarte ușor. Și spui că tu acum, după atâția ani, deja ai învățat limba Yiddish? E obligatoriu să înveți, e obligatoriu. Deci acum nu mai spui așa papagalicește rolul pe din afară, nu-l înveți ca înainte. Încă mai sunt de părere eu că teatru, ca să fii un actor desăvârșit, îl faci numai în limba natală. E ceva care... Altfel simți subtilitățile limbii. E greu. Sigur, eu mă străduiesc și noi ne străduim să vorbim cât mai corect limba. După aceea am fost profesor la facultatea de teatru, la Institutul de Teatru. Am fost profesor la catedra de vorbire, la un ATC. Da. Deci, se numea IATC și după aia un ATC. Apoi un ATC. Da. Deci ți-ai continuat cariera de pedagog. Da, da. Eu am un cult de vorbire. De vorbire scenică, da. Eu am un cult pentru limba română și trebuie să ne străduim să vorbim cât mai corect. Mi-ai adus aici un DVD de la televiziunea română, în care, iată, în emisiunea Clipa de poezie, recitai din Mihai Eminescu, așa este? Da. O rămâi
rămâi la mine. Te iubesc atât de mult. Ale tale doruri toate, numai eu știu să le ascult. În al umbrei întuneric te asamăn unui prinț ce se uită adânc în ape cu ochi negri și cu minți. Și prin vuietul de valuri, prin mișcarea înaltei ierbi, eu te fac să auzi în taină mersul cârdului de cerbi. Eu te văd hrăpit de farmec, cum îngân cu glas domol, în apei strălucire întinzând piciorul gol și privind în luna plină la văpaia de pe lacuri, anii tăi se par ca clipe, clipe dulci se par ca veacuri. Astfel, zise lin pădurea, bolți asupra-mi clătinând, șuieram la ei chemare și am ieșit în câmp râzând. Astăzi, chiar de m-aș întoarce, a înțelege nu mai pot. Unde ești, copilărie? Cu pădurea ta, cu tot. Mai colaborat la radio cu Ora Armatei, ia uitați-vă. Știu că la Ora Armatei erai chiar unul dintre persoanele importante de acolo. Iată și un premiu de ziua presei militare. Da. Iată o diplomă. 70 de ani aici. Asta este o diplomă la 70 de ani de la înființarea radioului. Ora Armatei, 70 de ani de Ora Armatei. Asta e tot de la Ora Armatei, da? Aici este o diplomă de excelență de la comunitatea evreilor. Deci comunitatea evreilor din București, diplomă de excelență se conferă domnului Nicolae cu ocazia împlinirii vârstei de 60 de ani și 4 decenii de teatru, din care un sfert de veac dedicată teatrului evreiesc din București. Acum 5 ani. Da. Acum 5 ani ai primit asta, aici da? mai am o diplomă de la Radio în Blue Jeans. Deci ai colaborat și la emisiunea asta Radio în Blue Jeans cu Florian Pitiș, da, l-ai cunoscut, ai fost prieten bun cu el, știu bine asta. Și ai fost un colaborator permanent. Da. Ai primit tot felul de ordine, medalii. Iată, acesta este ordinul Meritul Cultural. Cum îi spune? Citește tu de aici. Președintele României, dorind a răsplăti meritele importante ale domnului Călugărița, conferă Ordinul Național pentru Merit în grad de cavaler. Deci ești și cavaler, ai ordinul ăsta. Uite, acesta este. Nu l-am purtat niciodată, din păcate nu l-am agățat așa să mă laud. N-am mai văzut asemenea medalii decât la ofițerii care au luptat pe front. Foarte frumos. Deci iată că și oamenii de cultură primesc asemenea medalii. Mulțumesc. Foarte interesant. De când este fotografia asta? Acum 2 ani cred că e făcută. Aha. 2 ani? Da. 2 sau 3 ani. Am înțeles. Aveam aici o fotografie cu... asta este din... citește tu acolo pe spate. Deci vă invită la cel de-al 60-lea spectacol cu piesa La mulți ani, Nae. Scenariu și regia Nicolae Călugărița. Da. Adaptare Nicolae Călugărița, decoruri și costume Nicolae TVR Internațional mi-au făcut asta. Aha, TVR Internațional. Da. Aici este o poză dintr-un spectacol foarte interesant, asta pe care ați arătat-o dumneavoastră mai înainte, Pânza de Păianjen. Mi-a plăcut foarte tare acest rol. Ia uitați-vă aici. Deci aici ești alături de soția ta undeva în străinătate, în ce țară? În Canada, 2009, exact la 100 de ani de la nașterea mamei mele. Din păcate, mama mea nu mai trăiește, dar eu am fost acolo la 100 de ani după ce s-a născut. În turneu cu Teatrul Evreiesc de Stat? În turneu cu Teatrul Evreiesc de Stat. Doamne, Dumnezeule, câte lucruri am putea să vorbim despre câte ai făcut tu de-a lungul... Uite, din păcate, trebuie să-ți mărturisesc iar un lucru neplăcut. Ne apropiem de sfârșitul emisiunii. Nu s-a terminat, dar ne apropiem de sfârșitul emisiunii. Dragă Nae, și multe alte lucruri ar fi trebuit să aflu de la tine.
Sper să ne mai întâlnim și să mai îmi spui despre Cu cea mai mare plăcere. turneele pe care le-ai făcut cu Teatrul Și Evresc și așa mai departe. vreau- Dar vreau să mai îmi spui odată, să nu te repeți, să mai îmi spui odată, acum la început de martie 2011, cum s-ar caracteriza pe sine actorul Nicolae Călugărița, care se apropie de 65 de ani, n-a împlinit încă 65 de ani. Cum s-ar caracteriza el? Hai, spune-ne. Un om căruia i-a plăcut profesia, un om cinstit, Împlinit în viața de familie? împlinit în viața de familie. Trebuie să amintesc că am un băiat, Marius Călugărița, și de aceea vreau să vă invit pe toți, dragii mei spectatori. Trebuie să spun ceva, mie îmi place foarte mult teatru. Eu, din păcate, film am făcut, dar nu foarte mult. Am făcut televiziune, trebuie să recunosc, radio, destul, pentru care vă mulțumesc vouă, în primul rând, regizorilor de la Teatrul Radiofonic. Și de aceea vreau să vă invit, dragi spectatori, Unde? nu ocoliți Teatrul Evresc, avem spectacole foarte bune. Cine vine prima oară, Va mai veni. va mai veni. Și tu ai colaborat cu Teatrul Așa e. Evresc. Îți mulțumesc, dragă Nae. Sper să avem timp să prezentăm câteva imagini din DVD-urile pe care tu ni le-ai adus. Îți mulțumesc încă o dată și te mai așteptăm în studioul nostru Vă la mulțumesc. această emisiune, pentru că, uite, mai aveam multe de povestit. Vă mulțumesc. Și îmi place decorul. Decorul este Așa foarte este, frumos. foarte inspirat. Da. La revedere și să ne vedem în emisiunea viitoare. Ce te legi în codrule, fără ploaie, fără vânt, cu crengile la pământ? De ce nu m-aș legăna dacă trece vremea mea? Ziua scade, noaptea crește și frunzișul mi-l rărește. Bate vântul frunza îndungă, cântăreții mi-alungă. Bate vântul dintr-o parte, iarna aici, vara-i departe. Și de ce să nu mă plec? Dacă pasările trec, peste vârf de rămurele, trec în stoluri rândunele, ducând gândurile mele și norocul meu cu ele. Și se duc pe rând, zarea lumii întunecând. Și se duc ca clipele, scuturând aripele. Și mă lasă pustit, vestejit și amorțit, și cu dorul singurel de mă îngân numai cu el.